Salut, ceoaceți! Eu bine voi? Comentariul epic din episodul trecut este de la Gianni, care zice: Andrei, poți să faci o serie cu comentarii / vocale de pe Threads? Aici suntem. Probabil ați văzut cum mi-am făcut și eu cont de Threads zilele trecute și chiar v-am zis să-mi dați tag-uri pe acolo, pe la postări, pentru că am cam săpat așa un pic după niște postări pe care să le pot băga în emisiune. Și cine știe, poate să facem mai multe episoade cu Threads, pentru că simt potențialul. Sunt multe comentarii, chestii amuzante care ar putea să intre în emisiune. Dați-mi tag. Bun, păi cred că n-ar trebui să mai lungim introducerea. Nu știu exact cum o să fie episodul. O să încerc să fac un screen recording, pentru că e mai complicat acum. Sunt și mesaje vocale, sunt o grămadă de chestii. Doamne ajută la toată lumea să înceapă comentarii epice. Comentarii cu vocale. Adică, practic, femeia și-o cere. Ia să vedem ce zice Alex Ghița. Dacă vrei vocale, dă și tu orale. Mă doare pe mine spatele. Uitați, fraților, semnul întrebării. Dacă nu l-ați văzut în viața voastră, îl vedeți aici. Tu ești blondă, Alexia. Bravo! Și că mulțumesc, m-am chinuit mult să ajung la nuanța asta. Aoleu. Bună, sunt Alexia, nouă în orașul tău, o fată îngrijită, aranjată, cu bun simț. Doresc domni, fără bile dacă se poate. Scoate petrele din cur că mă doare. Să moră, mă, tu atâtea curbe și n-au frâne deloc. Zici că ești Gollum din Stăpânul Inelelor la poziție? Zici că nu te-au lăsat ăștia să intri la rar. Nu te supăra, mai sunt cumva scaune de genul pe la Dedeman. M-ar interesa scaunul din dreapta sau stânga ta sau dreapta ta. Bun, asta o să încheiem cu ea, cu postarea asta și mergem la următoarea. Ce să mai zic? Ăștia cu fashion, ce părere aveți? Dacă era o imagine aici, uite. Aoleu. Ia să vedem ce zic oamenii. Parcă și ciorapul ăla plin de găuri de supat. Ar merge niște de ăștia la outfit. Stai să vedem ce mai avem pe aici. Rare, vrei să fii sclavul meu? Te învăț să faci 20.000 de euro lunar fără să dai țepe. Nu mulțumesc, Maria. Orice e mai bine decât OnlyFans. I mean, pentru 20k mă bag și eu. Cu tine fac barter dacă vrei. Ai 1 milion până pe 28? Nu mai mi-am dat lui Rareș să-și cumpere șosete. În mod normal ți-aș fi dat hei, dar pentru această postare ai câștigat. Sunt prea sărac pentru aplicația asta. Văd numai Mercedes, BMW-uri de alea, 7K, 20k pe lună. Mor cel mai tare răspuns auzit vreodată. Iau, dacă merge 10k pe lună îți mai aduce 2-3. Mă gândeam să scriu ceva hate, dar la 20k pe lună cred că voi care faceți OnlyFans ar trebui să faceți cursuri. Nu finance bro și ăștia. Adevărul e că sunt total de acord și subscriu. Ține-l din scurt și pune-l să pupe jos. Așa mult primesc mașinile de spălat vase. POV 2043 și fitul de Bacu din Cum să faci bani mulți, de Maria Georgiana. Cu noroc. Alexandra Dobrin, start glume despre fusta necălcată. Ce ziceam, oamenii și-o cer pe aplicația asta. Te rog, pune în bucătărie fața de masă, nu pe tine. E ok, și eu mă îmbrac o zi înainte să ies. Da, și uite, multe comentarii de genul: Doamne, sper să te calce tirul. Bă, sunt multe chestii cringe, rău de tot pe aplicația asta. Adică oamenii chiar au întrecut măsura și mie îmi place Caterinca proastă, vă dați seama că tuturor ne place, dar bă, unii au trecut măsura, frate, adică s-a ajuns să le zici la oameni să se omoare și de alea și la copii se întâmplă niște lucruri rele. Dar despre fufa nespălată. De-aia mi-ai dat follow. Da, deci nu știu, e cumva la limit, așa e, edgy. Multe comentarii răutăcioase. Hai să mergem la următoarea postare să vedem ce mai găsim. V-am zis, unele postări nu m-am uitat prin ele, adică la toate nu m-am uitat prin ele. Așa că o să descoperim acum împreună dacă au sau nu au comentarii. Ia să vedem, Delia, mesaj vocal. Super bună dimineața la toată lumea, vai ce zi superbă! Minunat! Ce faceți, coaie? Neața, coaie, hai la obor la un mic.
Bine că ai tot ceva, ce mai sugi. Da, mama, sunt beată. Nu pot să cred, ai zis coaie. Nu pot să cred. Să răsuci până te drogată, dracu, care ești. Wow, wow, wow. Delia? Te-ai înțepat la sfârcut sau ce-i cu tine de vorbești așa? Anyway, eu te iubesc mult de tot, să știi. Valoare! Te-ai înțepat la sfârcuț. Să fac cu aia pe șantier, tu dau la târnăcop de dimineață. Mă gândeam să mă spun că n-am bani de funii. Aștept donații. Aoleu, și că acum putem să-ți dăm bloc și aici, mersi. Bă, băiatule, bă, îmi bag la revedere. Doamne, cât o să am de... Doamne, cât o să am, câte bipuri trebuie să pun la episodul ăsta. Cu toate că eu v-am zis că asta e o emisiune pentru 18+, dar știu că se mai uită copii. Doamne, câte trebuie să scot. Stai că tocmai am zis cuvântul cu puși, trebuie să-l scoți pe ăsta. O poză după ce m-am fecat. Ea nu se uită la hârtie când se șterge, gen. Aoleu. Poze pe care le poți auzi. M-am căcat pe mine! Mereu m-am gândit că și fetele se cacă, însă văd niște diferențe majore asumând că nu ai mințit, nu se vede roșeal. La categoria fetei, de asemenea, lipsesc venele și un orice tip de struggle pump în urma împinsului. Se pare că dispuneți de condiții bune sau nu vă este rușine să vă căcați în public, însă n-am trăit niciodată o fată ce face ca ea să-mi răspundă că se cacă, dar la băieți aud mereu de 4-5 ori pe solstice de 24 de ore. Putem să încheiem episodul aici. Că aștept la concurs. La 1000 de like-uri faci reveal. Mamă, ai dat și pe oglindă. Știu cum e. Unii vă simțiți prea confortabil pe aplicația asta. True. Poză de la tine de seară. Născut să mă cac, forțat să mă șterg. Și că gata, am tras eu apa pentru tine. Ce muiși sunteți, mă? Bă, tot frumoasă e și după ce te-ai căcat. Ai vrea să ne căcăm împreună? Bună, cu căcatul în sine ai poză? Să-ți fie de bine, sor meu. Te pup, te-ai săturat? Asta părea că era serios. Nu părea că faci mișto. Aoleu, gata, ne ducem la următoarea postare că nu mai vreau să văd astea de scatofili. Câți ani credeți că am, la cum arăt? Ai ambele picioare cât o mână de-a mea, m-au jurat. Zici că ești cablu de DA, să mor, și cu urechile alea zici că ești mânerul de la Cupa Champions League. E mai greu tu și de la tatuaje decât tine, fra. Băi, vorule, când îți faci duș, să spui dopul la cadă să nu te tragă acolo, bă, în gaură. Nu se poate așa ceva, băi, incredibil. Auzi, că te rog, du-te la toți la all inclusiv și mâncă ceva care arăți ca o mină de creion mecanic. Mult succes în lupta cu stupefiantele! Binecuvântat este Dumnezeul nostru. Greva foamei. Hai să mergem mai departe. Și l-avem pe Zed care zice roast me. Cu mașina cocoțată. După ce a făcut accident acum nu de mult. Hai să vedem ce zice lumea. Ai crezut că ariceia din picioare conduc singur mașina? La câți bani a dat pe ei, chiar mă așteptam să știe să conducă. Reci eu că nu pot să conduci cu șaormele alea în picioare. Ia mă, ce Adidas are de să iau toți de Adidas și aia cu țepi? Da, șaormele. Ce dracu roast să-i dau lui ăsta care mașină de-mi cumpără 4-5 apartamente să moră? Noi ți-o tragem cel mai bine. Corect? Și și-ar mai dori oamenii să-l vadă pe Z cu Loganul. Ai angajat într-o depășire periculoasă, dar tu nu știi să fii angajat. O glumă bună. Mă, Doamne, șanțul ăla nesimțit.
Da, cam asta ar fi, ne ducem la următoarea postare. La ce pot face reclamă? Vă puteți să ziceți ce vreți, dar e bună gagica, eu aș da la ea. La cartea asta, Te pup, iubita, părinții toxici, vindecă-ți răile din copilărie și reia controlul asupra vieții tale. La traume, spre poluarea cu plastic, la boli venerice, la coșciuge. Soto are ecou, Soto! Oi, hai să mergem mai departe, că deja o dăm în alte alea. Dacă e să luați ceva din Crăciun, luați-mi în gură. Zice domnișoara asta. I-a dat un revers. Și când dăm mesaj. Apreciez că și-a asumat. Bravo, fată, bravo, Alexandra. Sper ca mama ta să aibă Threads și să nu-ți ia nimic de Crăciun. Poate ia și mă să în gură. Aoleu, m-am prostit și eu. Sora mea deci de are secret de natural beauty și clinger estetic, dar Ce să mai dăm? Că deja le-ai luat-o pe toate. Doamne, câtă Caterinca prostă. Doamne, gata, vreau să plecăm de aici. Alexandra, și mai avem unul și ne oprim cu episodul ăsta, că nu se poate, frate. La ce facem reclamă? Alții care fac reclamă. Eu râd, dar și eu sunt un pic urecheat. Berea este șampania săracului, la centru de reabilitare, la pastila de a doua zi, mâine trebuie să vă ridicați buletinele să nu beți prea mult, sarcini nedorite, la foame, Disney Channel, la uleiul de musline extra virgin. Mi-a plăcut asta. Nu mai pot, nu mai pot, să nu arăt Jane, nu mai pot. Stați că v-am lăsat și eu un clip pe Threads la care să lăsați comentarii, hai să vedem ce se întâmplă acolo, că nici am apucat să mă uit în el. Da, asta e profilul meu, dați un follow. Vi l-am pus pe ăsta aici. Bă. M-a spart ăsta cu mișcările lui, m-a spart efectiv. A scăpat din Matrix, când la 19 mergi la sală și la 20 ai majorat. Eu de Revelion după ce am încurcat bidonul de apă cu ăla de țuică. Acel moment când ești la sărbarea din clasa 4, așa e rolul cel mai important. Michael Jackson după ce a luat la bord niște țuică prin România. Eu după ce am băut din sticla de țuic de Borsec de Revelion. Revelionul de când nu-l mai ține Dan Negru. Stai bun, mi-a plăcut. Bunicul meu când ieșea la discotecă. Romeo fantastic în combinație cu Michael Jackson. Bă, toate ca toate, dar tabloul ăla din spate ce caută pe scaun? Ce tablou, frate? Da, mă, uite, e un tablou acolo. Cu The Godfather. Unde-i băiatul ăsta să-i dau like, că nici n-am văzut. Te pup, vărule, la fel dansează și Marian din colțul camerei de la mine. Cine e Marian din colțul camerei de la tine? Michael Jackson. Michael Jackson. Mi-a plăcut. Ultimii neuroni la ora de mate, Michael Jackson. Revelion în sala Oache, Pub Moțoc, Sandu Supă, Michael Jackson. Bă, băiatule, ce stil. Doamne, ce-i cu Threads-ul ăsta, Doamne. Scrieți dacă vreți să mai facem comentarii și clipuri cu ce se întâmplă pe Threads. Dați-mi tag acolo. Mai puțin cu înjuratul, mai mult cu Caterinca. Și nu știu, scrieți dacă v-a plăcut, dacă nu v-a plăcut, veniți cu idei, dacă nu știu ce să mai facem, cum să mai facem, dacă să mai facem. Și ce să vă mai zic, Crăciun fericit, că ne apropiem de Crăciun, e azi 20 decembrie când filmez, deci probabil mâine sau pe mâine e gata clipul ăsta. Vine Moș Crăciun, dacă ați fost cu mine și nu v-ați făcut cont pe Threads și n-ați înjurat oamenii pe acolo, o să vină și niște episoade de best of, că am încheiat și sezonul ăsta de comentarii epice. Și o să vină best of-urile de anul ăsta și nu știu, ne mai auzim la anul, vedem ce se mai întâmplă cu viața noastră. Dați-mi tag dacă vreți să mai facem Threads. Era să zic ceau, dar vreau să zic că le mulțumesc membrilor de pe acest canal care sunt aici non-stop, necondiționat și în fiecare săptămână. Ceau!